O, roman cu membru, te pup, roman, te pup, te pup, te pup, te pup, romane, te pup, te pup, te pup, te pup. Aici cu Ina și astăzi suntem la muncă pe aeroportul Otopeni. Sporul din spatele meu este avionul care se află, Ina. Destinația noastră? Destination unknown. Ia, deja s-a dat drumul la distracție. Aoleu, se mișcă avionul. Vezi că e cam berită. Mamă, cum ia curba, bă, revoi, dă-te dracu de acolo. Las-o așa, las-o așa. Bă, dar ce ochelari de soare are bursucul. În momentul ăsta... Ia uite, a venit donația de acum 30 de ori. Eu nu înțeleg ce se întâmplă cu Typestream-ul ăsta. A venit donația de acum 2 săptămâni, mâncați-și vreodată lui Mirel. Eu sunt o pasăre și am plecat. Go. Ia să vedem despre ce vorbim aici. 51. De dimineață aveam un 83, ceva. A luat-o pe Ina cum trebuie. Nu suntem cu butoane de panică. Nu ne panicăm, noi suntem polițiști. De ce aveți comportamentul acesta? Hai. Aveți un sutien, vă place rozul? Astea sunt toate? Ce Da. Toate astea, fraților, și multe altele în acest episod din La Muncă. Go crazy. Ne aflăm pe platforma aeroportului Otopeni, dragi prieteni. Acest aeroport a fost înființat în anul 1969 cu ocazia venirii în România a președintelui Statelor Unite Richard Nixon. Și acest aeroport e imens, deservește în fiecare an 15 milioane de pasageri, însă 50.000 dintre aceștia sunt persoane cu mobilitate redusă. Și asta este chiar și prima activitate, grijă la groapă, pe care o vom face astăzi, asistența persoanelor cu mobilitate redusă. Nu sunt puține, 50.000 de persoane au nevoie de asistență specială atunci când, urcă în... Aoleu, Shelly, ne-ai distrus, ne-ai nenorocit, le-ai luat pe mâna cu cariciul, le-ai băgat în toate gropile. Bă, ce face, bă, Shelly, bă? Ce face, bă? Care o vom face astăzi, asistența persoanelor cu mobilitate redusă. Nu sunt puține, 50.000 de persoane au nevoie de asistență specială atunci când, urcă într-un avion. Pentru că avioanele sunt sus și ușa de intrare este sus, așa? Bă, așteptați la ora 9, mă, așteptați ca să vină colecția la Dacă există această chestie... Scuză-mă, hai, dubla 2. Asistența persoanelor cu mobilitate redusă este foarte importantă. Oh, scuză-mă, stai un pic. Doamne, Shelly, să moară familia mea dacă nu ești pe bune terminat. Shelly, iubirea mea frumoasă, ce faci, bă? Și ușa de intrare este sus, așa că există această chestie... Scuză-mă, hai, dubla 2. Asistența persoanelor cu mobilitate redusă este foarte importantă. Oh, scuză-mă, stai un pic. Nu știu, nu știu dacă merge în străinătate. O să vorbesc după aia, la ora 9, îl sunăm pe zbâr și cer toate detaliile. Acesta, dragi prieteni, este un AmbuLift. Este un utilaj mobil care se ridică ca un lift, pentru ca pasagerii cu mobilitate redusă să poată să fie urcați în aeronavă. Cătălin, suntem gata să ne ridicăm. Gata, suntem gata, ne ridicăm. Bun, și fiți atenți aici, n-ați văzut niciodată așa ceva, pentru că probabil nu ați fost niciodată într-un asemenea utilaj, însă 50.000 de oameni în fiecare an folosesc treaba asta și acest utilaj se ridică până la 6 metri, adică înălțimea unui Airbus A380, cel mai mare avion din lume, avion care nici măcar nu aterizează pe aeroportul internațional Henri Coandă, pe Otopeni nu aterizează A380, dar și dacă ar ateriza, acest AmbuLift ar fi pregătit să-i facă față. Se extinde acea extra platformă până la ușă, încât practic acum... Ca să ne putem apropia de aeronavă, întotdeauna trebuie să anunțăm echipajul, deschidem una dintre uși La ce înălțime ne aflăm noi acum? și Nu e bătem înălțimea maximă, ușa. presupun. Nu este înălțimea maximă, pentru că nu avem nevoie, mai ales că la aeronavă trebuie să se ridice exact până aproape de pragul ușii. Bun, și acum practic îl scoatem pe domnul cu mobilitate redusă, îl ducem aici și urcăm în avion. De acolo va prelua echipajul de bord, nu mai este problema aeroportului. De aici ce se face? Se ridică, se coboară? De aici, doar când suntem jos, această platformă se ridică și se coboară ca să poți ieși sau intra în ambulanță. Am înțeles. Și în cazul în care vă întrebați cât costă acest utilaj costă 450.000 de euro, dragi prieteni. Dragi prieteni, urmează să analizeze cam o oră, dar între timp noi mergem să vedem cum parchează turcul, da? Fiți atenți. În spatele... Dar nu așa, mă, bă, nu mai spamați bani pe cu Mobilfox la ora 9. De ce spamați, moderator, la ora 9? Că ăștia nu găsesc pentru Samsung, nu găsesc pentru... Nu se află un Airbus Să băi ce te rupe nevastă ta la cât mi-ai donat.
3-0 de la Turkish Airlines, absolut imens. Zici că a venit Erdogan, ești nebun la cap. Care urmează să fie conectat Tare rău clipul ăsta, Luciel. Next level de content. la ceea ce se numește în termenii aviației burduf. Acesta este un burduf, adică chestia aia, acel hol pe care mergem și îi vedem acolo pe domn cum semnalizează. Valentin Iordache mă numesc, la origine inginer de electrotehnică și în aeroport am făcut cam de toate. În momentul de față sunt printre altele purtător de cuvânt. Se pun conuri și ia uite burduful, uitați-vă către avion. De câți oameni e nevoie să parchezi un avion? 1, 2, 3, 4, 5, Te pupă, 6, te iubesc. 7, 8, 9 oameni în acest moment. Practic se ocupă ca pasageri. Stop, ședință! Îmi pare rău, ședință. Oare în siguranță din această aeronavă. Nu Restul repetez, corigenți. toți care lucrează în aviație sunt piloți, sunt o mulțime de Vă puneți frumos în bancă și dați meserii. corigența. Unele dintre ele sunt unice și nu le poți întâlni decât pe aeroport și nici măcar pe toate aeroporturile. Și am atins în momentul acesta, este contact perfect între, după cum vedeți, este ripit burduful de avion și probabil că o să mai dureze vreo 15 minute până când se dă drumul la Nu-mi spune că conduci tu avionul, cascul la Clejan, la mama la țară. debarcare din experiența mea. Probabil Ia. că toți românii din acest avion în acest moment sunt ridicați în picioare și stau nemișcați în picioare cu bagajele. Între timp au venit la bagaje, după cum vedeți s-a deschis compartimentul de bagaje și toate bagajele de cară ale pasagerilor urmează să fie De cală. Toate bagajele de cală. date jos din avion. Ia, deja s-a dat drumul la distracție. Băi, mai repede, că mă așteptam, 2 minute au trecut și nici n-au trecut 2 minute și pasagerii se dau jos din avion. În momentul ăsta coboară aceste două chestii care nu știu ce sunt. În același timp se întâmplă 3 operațiuni. Oamenii se dau jos, bagajele se dau jos și avionul este alimentat cu kerosen. Auxiliarea, paginile mele frumoase acele de cabluri se copac. folosesc pentru auxiliarea roți, lucru care eu nu știu ce înseamnă. Asta cară bagajele, da? Deci Eu cred că Shelly în viitorul să fie reporter la Antena. Nu. această mașină cară O să fie un fight game. bagajele. Acele prime bagaje pe care le vedeți sunt Cine știe ce rezervă viitorul? E deștept, e alea. mâncarea și hrana din avion, da? Care a rămas, e schimbată practic, nu? Și aici evident s-a pus cărămida la roți ca avionul să nu plece față-spate. Eu dacă m-aș ocupa de acest aeroport aș inventa și un sistem de rădiță ca să nu parcheze De la hdiță, vă pe mâncaia și locurile altuia de gura parcare, să se pună niște rădițe pe jos încât să se știe al cui este locul, da? Ne avem aici cu Cosmin. Eu am următoarea Te pup, întrebare. Cosmin, te Este pup, adevărat Cosmin, domnule. faptul că atunci când motorul începe să meargă, poate să te Puteți să dați drumul la motor să lăsați pe Shelly acolo puțin? Mai glumim și noi, Shelly. Mă arăt de și noi, Shelly, pula mea, ora 8 și 16 minute. Mă arăt de și noi, mai glumim, mai alea, Shelly. Pe bune, nu puteți să mai glumim, faci strugă în motor și să te taie foarte fin. Foarte adevărat. Motoarele Faci tu o glumă, că toalea, mă râd de mai alea. te pleacă la Ce dracu, relativ, pe bune. atunci e puțin probabil, când îți pleacă în turație, mai mult ca sigur poate să te suge. Mai mult ca sigur te... Având în vedere că e un motor foarte mare, o aeronavă 330. Ce specificații are un motor de genul ăsta? Nu Lăsim știu, la comparat Octave cu un Fox, motor de domnule, mașină. lăsim-l de Câți cai dezvoltă, cum ar veni? 5.000 kerosen, cât are ele- capacitate cilindrică? Ele funcționează pe kerosen, dar kerosenul nu mai e ce a fost înainte. În momentul de față sunt pe un gaz. Deci nici kerosenul nu mai e ce a fost. Exact. E un gaz care se folosește în aviație, fiind mai puțin poluant. Am înțeles. Auziți, mă? Noi care să moare aia ne strângem la curs, mâncăm semințe, avionul merge pe kerosen, care e de mai bună decât benzina de motorină. Auziți? Merge de fapt pe un gaz. Puterea motoarelor Poți să... jur să scrii pe chat. A luat banii Copa, bă, frate, și lui Mogen i-a donat. Îl prinde nevastă sa și dă numai așa. Îi rupe nevastă sa, nu cu bagura. Dar să nu mi niciodată donația. Te pup, Coba, te pup, viața mea frumoasă. și astea trebuie să discutăm cu un mecanic de aeronave, eu mă ocup de dirijarea lor, Hai că frumos zici că ești alambic la față. Am înțeles. la sol și parcarea lor. Ai avut vreodată situația să te încurci cu locurile de parcare? Că uite, noi în București le certăm foarte des pe locuri de parcare, nu găsim loc de parcare. Ai avut situație să se aterizeze un avion să n-ai unde să-l parchezi? Foarte des. Foarte des? Da, fiind Deci e aceeași problemă pe locurile de parcare și Imogine, am și o întrebare, să luau vreodată cineva donația? S-a întâmplat Popa Mihai Popa să vină un băiat, eu nu să donez câteva mii de euro, să dea iPhone să vomităm. la noi ne-a Să mai întâmplă așa din spuse, din... trucat întotdeauna. am înțeles. Mai am două întrebări. Bă, să vezi ce te schimbi și tu la față când dau refund? Bă,
Băi Coba. Te rog, Ce este dunga aia galbenă din vârf? La ce folosește? să-ți dai seama când este motorul pornit sau nu. Hai să-ți dai seama dacă se învârte. Da, pentru Sunt stewardesă, mă bucur că era liberă în ziua care a filmat și ei. Bă, să știi că lăsând Caterinca asta pe care o fac eu, Shelly este un om extraordinar. Un om foarte muncitor, un om care a reușit să ducă YouTube în România la un alt nivel. că există Mai băgă și noi niște duri, poate ne ia și până într-un film, poate ne ia și până pe la bas sau poate ne mai ia și pe la alea. posibilitatea pe timp de ceață. Mai dăm și noi niște duri din alea, Shei, cel mai tare, Shei. Cu astea să nu-ți dai seama când ești așa. Și ce se întâmplă acolo, la roți? Sunt două cabluri de alimentare, ăla este curent, ce e acolo? Da, este curent. Uite așa vreau să plec eu la mama în Spania, când mă duce mama la cules de căpșuni, să mă uit, să iau roata aia în brațe și că așa am văzut eu în filme. Să iau roata aia în brațe, să mă bag în roata aia, să merg cu roata aia. Nu mai plătesc nici bilet, nu mai ia nici naș, nu mai plătesc nimic și mă uit în roata aia acolo. Ground Power se Uite acolo și la roata aia. numește. Da? Să plec la mama în Spania. Aeronava după ce parchează, Opa, vezi care curge ceva din ea, e normal? da, e normal, ai o apă caldă. E apă caldă, de-aia și scrie hot? Da, dar Păi nu și de unde vine apa asta? poate să fie condens, dar nu se degivrează, nu se dă E ceva normal, mă. drumul la apă de la toalete în zbor, cum toată lumea crede că trece pe deasupra. E pișat. Am înțeles, deci asta e un mare mit, că E se un dă mare drumul la mit, toaletă în zbor. Cred că avem vidanje, dar nu este pe să-ți arăt. Acel domn este copilotul avionului, îmbrăcat în vesta verde și în acest moment el personal verifică toate operațiunile, se uită în motorul avionului, vede că nu este niciun fel de problemă. Foarte curate avioanele, domnule, și spălați, le dați un jeton? Da, la Păi jeton se face Oare mișto, sunt interior-exterior. presupun că se și spală sau ele sunt curate? Uite ce proastă e asta. De când ești cu ei, nu prea mai donezi, fata. Se spală, Se spală, nu? la hangare speciale unde se spală aeronavele. Băi, eu nu știam, mi se pare foarte tare faptul că pilotul verifică el personal. Da, un check de... Dar mereu copilotul, niciodată pilotul sau cum se împart ei? Depinde, cred că cum se împart ei. I-a trimis pilotul, i-a zis, băi, du-te și vezi acolo care-i șmecheria. Băi, hai să nu mai filmăm, să nu fie omul Aude cât agenții din distras, că poate uită dracu să verifice ceva din cauza noastră. Nu uită, el are un checklist și bifează tot ce trebuie să facă înainte de decolare. Care e cea mai mare aeronavă care aterizează în prezent pe Otopeni? Eu la timpul cuținele mă bucur să fie într-o bun pe și noi bere, Maria. Vă mulțumesc mult de suflet pe calea asta, pentru toate thumbnail-urile pe care mi le faci și toate alea și să jur că sunt unele din cele mai profit thumbnail-urile pe care le-am văzut pe YouTube. Nu că mi le faci eu sau ceva, dar îți mulțumesc mult pentru timpul pe care îl acorzi făcând thumbnail-urile alea. Îți mulțumesc mult, Oasum, să-ți trăiască nevașta. Aia ta dracu în gură că am vrut să fiu și eu mai are, să-ți trăiască nevașta. 747, 8F, 8F, categoria F. Din cauza anvergurilor, Dar nu este din acela cu două etaje, Ba da. Este supraetajat? Da. Ah, wow, 747 8F. Da. Cum ar fi să mergi cu avionul să-ți trăiască familia voastră, noi ăștia care ne uităm la Fane de Sine și să apare o nebună care zice se prăbușește avionul, murim. A? Și să coboră în avion și să întâmple ce s-a întâmplat în Fane de Sine și trei bar familia voastră. Mi-e de-aia mi-e frică cu avion. Uai, ce frică mi-e cu avion. Eu de fiecare dată când merg eu cu nevasta mea, zic lui nevasta mea că nu mi-e frică. De unde mă piși pe mine când ia golul de alea, mă cac, bă, așa face căcatul mine. Iese moțul, intră moțul, iese moțul, intră moțul, iese moțul, intră moțul. N-avem, mi-e frică rău de tot în cap și vrea voastră. Eu sunt așa, ia să vedem cum aterizează, să vedem. Am fost, băi, să moară familia mea de acolo. Mai vorbim urât de piloți imogene, că îți donează piloții imogeni. Emirate. Piloții ăia îți donează. Dar nu e o cursă așa frecventă, Nu, era o aeronavă particulară. Am înțeles. Mai departe înțelegi. Ceicu, bun. Cel mai mare avion e de fapt un avion privat care a aterizat pe Otopeni, asta mi se pare Da, incredibil. și a mai fost ANEU. ANEU? Da, Antonov. Antonovul care a fost Da. distrus. Da. Acum urmează una dintre cele mai interesante părți din episod, dirijarea unui avion. Alături de Cosmin vom face asta. După ce o să te văd pe tine, vreau să mă înveți și pe mine semnele distincte. Aulu, să venim la nuntă. Venim la nuntă, venim, ce să Ce facem? sunt astea? Putem să le prezentăm un pic? Și luminează sau? Da. Ia. Să nu apeși pe ăsta cu sonor. Venim viața mea și la nuntă. Au două feluri, da? Deci ori intermitent, Bă, ori dacă permanent. Se știi vede să și umblu eu noaptea pe foarte. linkurile astea de mine,
Dă-mi-le de zbâr, Shopify, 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 Welcome back, neagu. Fiu al dracu dacă știu să umblu pe astea. Create story, create online, create, manage account. Nu știu, bă, să umblu, m-a băgat pe pagină de aia pe acolo, de nu știu ce să zic. Era cu X, știi ce zic? E bine presupun. Ăsta e un buton aici sau doar e un... Este un fel de... Care a fost azi noapte pe live când am intrat să ne jucăm jocuri horror și ne-a apărut zombie futai? Ha? Avioanele sunt pe pilot automat la aterizare doar, în condiții metru nașpa, îi aterizează pilotul. Ah, ok, deci nu e de bine pilot, e de vin avion. Care a fost azi noapte dacă căuta Zombie Love de era... Hai de pula ta ce strike era să luăm. Mânca bașgura. Ia uitați-vă, de dimineață căutăm și noi mânca bașgura voastră direct jocuri de groasă. Ce credeți că mi-apare pe Steam jocuri cu futai? Să futea zombie. În jocuri mânca bașgura voastră. Pe Steam, în 2024 să futea zombie, dar vomitat a țipat, a trăit-o pe nevastă mea. Da, asta face zgomot Băi, lăsând de astea la o parte, ce credeți mă să... foarte urât. Da. Putem vedea cât de urât? Afară. Afară, nu? Atât de urât face? Da. Am înțeles. Și în capăt e lanternă, Un fel de lanternă. ca să luminezi dacă e ceva pe jos. Și cu astea tu stai pe platformă și dirigezi... Da. Nu mai jurat că e vorbit de 5 ani lângă mine, nu știu ce să zic viața mea, dar dacă se uită copil de la mine mic, dă-i și tu pe YouTube Kids, pui, nu te uita la emoji, că știi că înjură, scrie și disclaimer. Lasă-mă cu de-astea, nu mai înjura. N-ai ce căuta sută, te uiți cu vârtul la 5 ani la emoji. Dă-i pe YouTube Kids, spune-i tata alea. Elefantul Cici și-a pierdut cipicii. Unde sunt cipicii? Unde sunt cipicii? Dă-mi înapoi. Îmi miroase vârtul direct a usturoi. Ai înțeles? Uite-te tata la dale, la... Nu tai ce căuta tu pe YouTube, aici la... Înțelegi? N-ai ce căuta tu aici. Ok, hai să vedem câteva Iar arată-i cum să te cași la uliță, cum să alea, învață. Nu te stai la Imogen aici de sare cu scaunul la când durat. ajunge aeronava. Hai că nu face așa urât. Într-un spațiu deschis, nu, dar într-un spațiu închis cu o mașină sau... Am înțeles. Întâi vreau să știu semnele de bază și după aia chestiile mai puțin folosite. Că presupun că sunt și chestii în caz de urgență și așa mai departe. Da, chestii în caz de urgență, dar vine aeronava, hai că vă seară vine după aia, te aeronava? rog frumos, facem Hai, noi unde? aici. Ne urcăm în mașină din nou sau? Nu, mergeți în afara spațiului. Ok, face întâi semnul ăsta. Ia uite ce faci de-asta. Dacă era angajat Palaș la aeroport cu luminile alea în mână, săracul nu vedea ce să vadă, bă, pilotul pe Palaș, săracul, trenii a uscat. Poziția. Îi face stop. Au ce dansează al dracu cu luminile alea în mână. Ia uite-le. Începem să-l dirijăm, să-i dăm virajul. Mamă, cum ia curba, bă, o ia în mare viteză curba. Bă, în ce viteză ia curba? Și acum ca să îndreptăm roata Revol, așa, dă-te bă, dracu de acolo, că vine avionul peste tine. Ok? Mamă, cred că ne înjură în momentul ăsta. Ia vedeți, mă, cât de frumos. Las-o așa, las-o așa. ăsta e Bun. uzualul. Și acum vin băieții de la Menzies care o să pună la roți chestiile astea, Da, nu? se calează aeronava după ce se opresc motoarele. Eu mă așteptam să fie mai complicat. Păi și ăla te-am văzut de acolo? Da, ei sunt obligați să respecte semnele și semnalele mele. Sincer, mie mi se părea că urma să treacă, pentru că venea prea în viteză și tu erai taman aici, mă gândeam asta nu. Da, mă, zbura cu tine, mă, Sherry, te lași, te ghiteai ca în filmele Top și Jerry. Și striga pilotul, deschidea geamul și făcea: urcă în balon, Sherry! Hai, Huckleberry Finn! Urcă în barcă, măi! Și zbura Sherry, mă, că, mă, Sherry, ce dracu, mă visez mult, mă, Sherry, mă. Mă visez mult, mă, Sherry. Dar el cumva era deja obișnuit, adică știa că ăsta e locul 133 de parcare sau? Da, au o hartă în... Au hartă? Da, deci are și fiecare un fel de aeroport. Waze al lui, pilotul Exact, care da. zice dreapta, Da, stânga. o hartă care le Ok, gestionează bun. drona. Hai să vedem ce semne ai făcut tu. Deci în primul rând, să zicem că avionul venea așa, în primul rând, primul semn. Primul semn îl atenționez unde trebuie să vină. Băi, eu sunt Poziția, aici, da, atent, exact. bun. Da, dă-i lui Sherry alea că să-mi bag pula de nu cade peste băneasa avion. Da, eu te dirijez. Da? Asta e ce poziția, înseamnă? unde trebuie să vină, drept aici. Aha, deci Ai aici îi poziția. faci gen aici Da, că să vii. da. Ok. Ce vrea, mă, Alex? Boschetarule, țin cu McLaren, eu mă luam ei cu ai lingură de nimic. De nimic. Țin cu McLaren, de până că păi nebunule! Păi nebunule! Aseară pula mea m-a dormit și am uitat să dau mesaj și eram ruptă. Cu cine vorbești, băi? Băi, lipsic! Să mă rămâi direct, să mă rămâi cu moroi la față, băi!
Nebunule, ai crezut bunicul că e scurge de până 25, dar Zamora familia nu știe că face parte din tine, băi nebunule, vorbești cu mine. Băi, nebunule! După aia începem dirijarea. Când îi dau drept așa, el, în orice poziție ar fi, el trebuie să meargă drept. Da? Da, deci când îi dai așa, nu contează spre tine, că e spre tine sau nu? Nu, el trebuie să când meargă drept. Trebuie să meargă drept, ok. Viraj? Așa, când stai cu mâna așa? Da, el trebuie să facă viraj. Trebuie să facă viraj, poți să faci și invers dacă e viraj? E virajul invers. Deci și dacă ești cu dreapta, e viraj dreapta? Da. Și cu stânga, viraj stânga. Ok. După aia când s-a axat aeronava pe... Când a luat curba complet? Exact, când se axează pe axul poziției, Da. mergem drept pe el. Drept pe el, în continuare îi faci să meargă drept. Și cu cât dau mai repede, cu atât e mai repede. Păi și ei cum iau? Ei din ce virează avionul când era sol? La Airbus, din câte știu, au o manetă și Manetă? Deci nu au e volan e un niciodată. fel de joystick. Aha. Și la Boeing, sincer, habar n-am, nu știu Ok. să spun. Și acum- Unele sunt din padele, Am cum înțeles. este la ATR-ul. Deci Nu, ca din mine la padele. mașină- Hai, hai, o ai, ri, da, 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 o ai, hai, tere, da, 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 hai. Iertați-mă, am pus apoi motul greșit. Da, așa când schimb sau? Nu, de la Am picior. înțeles. Și efectiv ei virajul la picior, are o padelă de stânga, una de dreapta? Da. Bun. Și după ce avionul a fost pe poziție, ai continuat să-i spui dă-i Da, drept, dă-i da. drept, dă-i drept? Și când ne apropiem de Teo, unde trebuie să oprească roata, uite, Da. observ unde e. Că el Acolo, nu-l da. vede, că e El sub nu el. vede, aia e Da? chestia. Nu întrebați. Așa îl dirigez când se apropie, ai văzut că am întins Da? brațele, înseamnă că trebuie să frâneze, să apropie de Era poziție. și așa. Da? Și le duc sus și când a ajuns în poziție, îi pun un X. Îi pui X. Da. Ia stai, poți să repet și eu, deci e... Ia uite, Ca în mă. Star Wars. Mamă, X to the X to the tam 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 ta ta tam. Yo, dear from the Craiova City, Ashei, and the Fagenga was a production. X X ta ta tam ta tam tam. Asta E, înseamnă mă. stop. Da, te oprești. Și după aia cobori așa. Da. Și după aia i-ai făcut așa la final. Frână și semnul de OK. De ce are? Eu credeam că doar ai salutat, dar nu, ăla e are OK după ce... frână și ești bine. Da. Un semn care nu l-am folosit niciodată și nu-mi doresc să-l folosesc vreodată și nimeni nu-și dorește, Ia. este foc la motor. Face așa. Ăsta înseamnă foc la motor. Au ce înseamnă foc la motor să moară familia mea. Ceva de genul ăsta, da. Nu l-am folosit niciodată, nici mâna. Doamne ferește. Mi se pare că e un semn foarte vesel, adică e gen... Vezi că e cam verită, adică e așa cam... Vreau să dau și un examen, pot? Te rog, văd? hai. De obicei te pui așa, da? Aeronava este pe calea Lima, cu o mână îi faci semn unde trebuie să vină, da? Te arăți poziția finală. Așa, Așa. bun. Acum m-a văzut. Da, te-a văzut, încep dirijarea. Scuză-mă. Stai liniștit. Trebuie să facă viraj la dreapta. La dreapta? La dreapta. Așa. Fiu, dracu, și sombrul ăsta aici. De mi-a dat aici. Da, mai încet, Așa. că așa îl bulversezi. Mai încetele? Mai încet. Așa s-a axat aeronava drept. Și dacă vezi că are jamba un pic dezaxată față de axul poziției, Așa? Îi zic mai... e Așa, perfect. mai... Nu sombrul ăsta, mă, fiu, dracu, de mi-a dat aici zbâr. Intră acolo așa, intră fă acolo așa. Fiu, dracu, dacă mi-apare ceva aici așa. Ia. Așa. Am intrat acolo așa și nu mi-apare zbăr, cum mi-ți apare. Nu mi-apare acolo așa. Am intrat acolo așa, am băgat alea acolo așa. Așa și se apropie de tău. Stai, fii, fac așa. Le întinzi mai drept, așa, și le ridici în funcție de... Nu mi-apare aici așa. Nu știu să umblu pe asta, să fiu adevărat la țară, mă, dracu. Fac, stop, urcat. Dacă vrei să le rup gâtul pasagerilor, poți să faci treaba asta. O să fac, pac, și care le pune până bruscă și să ai toți disca. Ok, nu, trebuie mai așa. Și acum s-a oprit S-a rin, oprit, frumos. M-am învățat să fac 3 semne și m-am uitat la el. Ia uite, mă, că aia și el am... Cum îl cheamă, mă? Pistroiat, mă. Și făceam și eu în oglindă cu el, adică el făcea ok, făcea și eu, da, vere, confirm. Eram gen, eu confirmam ce spunea el, că face bine. Între timp, domnilor, vedem pasagerii care se, mulțumesc frumos, vedem pasagerii care se îmbarcă în aeronavă, după cum vedem. Le urăm un zbor plăcut. Sper că cei care au frică de avion să nu le fi dat eu mai multe emoții
fiindcă sunt aici și fac semne. Uite, hai să vedem cum se comportă cu bagajele de cară. Ia, sunt foarte curios să vedem cam cât de tare le aruncă, dacă le aruncă. Plec și eu anul ăsta, băceat. Plec și eu anul ăsta, mare vacanță. Mă duc în morții mei și în sânge să mă bat. Că ia să vedem. E și roz, e păcat de el, cred că îl dă frumos. Hai că l-a pus rafinețe, l-a pus. Și pe ăsta l-a pus ok. Hai să vedem dacă la final se mai grăbește. Nu, vedeți că le pune foarte, foarte ok. În continuare se coboară din autobuz și aici îi vedem pe domnii de la Menzies Aviation. Menzies Aviation este compania de handling care se ocupă de această linie aeriană. Compania de handling ce face Să mură de nu are herpes la gură? pasagerilor după ce îmbarcă în avion. Sunt cei Păi e deja reducere, mă, de 50% și dacă folosești codul care le iau bagajele de cară, reduc la avion, deci practic toate operațiunile Deja este reducere pe site în momentul ăsta. E reducere la reducere. la sol pe care linia aeriană trebuie să le facă, bagaje de cară, transport pasageri, etc., sunt externalizate către Menzies. Zbor plăcut, unde mergeți? Te pup, Skyder, mersi mult de 5 membri. Milano? Oh, frumos, vacanță plăcută. Te pup, Mălin, te pup, mersi mult de donație, brother. Da, se anunță turbulențe astăzi pe ruta București-Milano, dar nu mari. Și m-am speriat. Aproape 5.000 de like-uri. Let's go, Că mă înjură pilotul în momentul ăsta. Da, m-a înjurat pilotul de la Wii. De la ce era Wii sau Highs? Nu, Ryanair. Bă, dar ce ochelari de soare are bursucul. Vede cu ochelarii aia de soare, pare foarte relaxat așa cu ochelarii. Mai, da, nu știu, e lejeră treaba. Îl înțeleg. Îți îți semnalizează la avion și vezi un puș cornit în spate care face și el dă-i cu metre, dă-i că merge. Adică zici, băi, unde se duce planeta? Opriți planeta. Iar cu mina nu a aterizat încă, vom mai lucra într-o altă zonă a aeroportului, făcând o treabă care, pe cât de importantă e, tot neștiută rămâne de majoritatea oamenilor. Ne aflăm într-o zonă mai periferică a aeroportului, însă extraordinar de importantă este această activitate, fraților, mai importantă decât ar părea. Ne aflăm aici cu domnul Gabi, vă salut. Vă salut. Și domnul Gabi are această mașină pe care scrie faună. Unul dintre cele mai mari pericole din aviație sunt păsările, în mod special la aterizare și la decolare, pot provoca adevărate dezastre dacă nu sunt îndepărtate și de asta se ocupă domnul Gabi. Cum faceți să goniți toate păsările atunci când un avion aterizează sau decolează? Avem câini border collie. Dar de ce folosiți câini când aveți boxele alea mari, difuzoarele alea mari? Folosim mai multe metode de îndepărtare a păsărilor în incinta aeroportului, Ok. dintre care și câinii border collie. Hai să vedem, uite aterizare. Da, acolo ai pe mama aia, să moară aia sărat. Dumnezeu să o odinească în pace pe mămăița pe Leana. Doamne, ajută-o din Dumnezeu să o odinească în pace. Când venea mama aia, ce treia ție boxile alea după mașină, venea mama aia și făcea uși! Uși! Futututic! Uși! Nu, e trebuie alea. Mama aia Leana, mă, Atterizează un dacă avion. După aterizare vă pot... Perfect. Bun, deci în momentul ăsta eu sunt o pasăre și am plecat. M-am dus. Na, ne omorât și... și câinii border collie. Hai să vedem, uite, aterizează un avion. După aterizare vă pot... Perfect. Bun, deci în momentul ăsta eu sunt o pasăre și am plecat. M-am dus pentru că da. Înțeleg că păsările nu prea mai pun botul. Mai multe tipuri de sonorizare. Știi să fac mai multe? Mai multe tipuri de sonorizare, de-aia vreau să schimb. Ah, ok. Pescăruși. Te nenorocit. Așa? Pescăruși, ciori, porumbei, coțofene. Ce e asta? Pescăruși. Pescăruși? Îndepărtăm ciorile. Ciorile. Asta la ciori merge bine la ciori, nu? Asta ce e dracu e? Astea-s toate? Da. Dau vreo 7 opțiuni de sunet. Sunet de armă, sunet de pescăruși. Eu cred că ăla de pescăruși, cred că toate păsările sunt gen. Bă, noi la București, ce dracu pescăruși? Unde e? Cred că am zburat prea mult. Care e cel mai eficient după părerea voastră? Ăla de pușcă? Prima, sirena. Sirena e cea mai eficientă, nu? Da. Mi se pare că pușca aia, când dă cu ea, zici, mamă, e groasă. Hai acum să vedem și câinii în acțiune. Cum îi cheamă? Tanu și grasul. Tanu și Grasu? Tanu și grasul, grasul și Tanu.
Tanu. El e Tanu, Da, el el e e Gras. Și hai să vedem cum îndepărtăm Hai, păsările. Atenție! Caută! Ia uite, mamă, abia așteptau, băi, abia Nu așteptau. mai spamă, mă, chingule, că n-am mai spamat nimeni. Ce drăguț, băi, ce drăguț. Hai, băieții! Hai, caută! Găul la 400 de ajuns. Îți dai seama că m-am ajuns. Uite, o să vă fac eu dacă m-am acolo pe ăștia care comentați, să nu mai comentați, să mai vedeți să mai comentați. M-am ajuns că am pus 400 de euro gol. N-am și sus și pula și vomită că am făcut 400 de euro. Sunt chiar 461. Vomită că eu am și nu, tu nu ai. Îmi pare rău, scuză-mă pe mine. Nu te mai uita dacă nu-ți convine. Doamne, ce iubitor acum. Lasă că vă fac eu de acum încolo să vomitați. Vă dai o hai și nu mai vă scot nici în 100 de ani. Of, Doamne. Ce faci, mă, frumos? Of, Doamne. Te-ai ajuns imagine că ai 400 de euro gol. Varză, m-a făcut varză. Caută! Hai! Dubă! Pasăre nu vă plăcea, bă, băieți. Extraordinar. Hai, Nu mai, că așa mea, gata. Stai! Ce animale iubitoare sunt câinii, frate. Dubă! Nu intră singuri, nu? Mă gândeam că sunt așa șmecheri. Atâtea persoane acum. De obicei intră singuri? Da. A, dar acum sunt Acum timorați atâtea persoane. mulți oameni, de obicei sunteți doar dumneavoastră cu ei. Da. Păi să seara cum stau Tanuș cu Grasul, cu domnul Gabi toată ziua, La sunt doar patul ei lui trei mâncăm aici în fusilii. mijlocul câmpului și mai scoate, mai sperie niște păsări, îți dai seama că chiar s-au împrietenit. Mi se pare senzațional, chiar emoționant. Ia uite, intră singuri, frumos. Nici o pasăre, șefule. Pa, pa! Între timp a aterizat și Ina, fraților. Zborul din spatele Ia, meu ia. este avionul în care se află Ina și trebuie să o luăm în mare stil ca un pasager VIP. Cu ocazia asta vă arătăm și ce înseamnă preluarea unui pasager VIP cu un BMW seria 7. Haideți să vedem, toți pasagerii deja au coborât din avion. Ina este ultima care a rămas. Hai să vedem. Alexandra, Ina? Șefa. Bună ziua, dragi prieteni! Ne aflăm astăzi, deci zi bine să crezi că există locul ăsta în aeroport. Nu, dar nu cred că ne crede nimeni, de fapt. Și de Noi multe Acum ori suntem în aeroportul aeroport. Otopeni, nu suntem în altă parte. Nu suntem la operă, nu suntem la teatru, suntem în aeroportul Otopeni. Te mai aștept mult? Scuze, aveam o treabă, prezentam Scuze, dar întârziem la treabă. Scuze, prezentam, făceam o prezentare, stai jos, stai jos. Hai, mulțumesc. În capelă n-ai fost? N-am fost în capelă niciodată. Eu am fost. Da? Asta există în aeroport, locul ăsta? What the fuck? Gata, păi da. Avem surpriza ca la plecări să întâlnim o capelă ortodoxă foarte elegantă, care am plinit în decembrie anul 2023, am plinit 20 de ani. Eu mă întreb dacă poți să Ce frumos. faci nunți sau botezuri în capelă. Până în momentul de față nu știu să se fi oficiați nunți sau botezuri. Din informațiile mele se poate, dar această capelă este primul loc din țară de unde se poate lua lumină, pentru că lumina vine cu avionul la Otopeni și de aici ajunge în celelalte locuri din țară. Deci să știi că cele mai mari pericole în aviație sunt Așa. păsările, știi? Și eu prezentam, de-aia am întârziat, că arătam cu câinii. Hai E să foarte mergem. important. Dacă intră o Hai pasăre să la motor, mergem. Hai la meserie acolo. să știi că te aștept cu toate condițiile, cu mașină pregătită, Ia să văd ce scaune mașină ai încălzite, adus. salon VIP. Tu nu prea ai venit la emisiuni sau podcasturi sau chestii pe internet și totuși ai acceptat să vii la muncă la Shelly. Păi, mi se pare că Shelly este cel mai smart copil care a crescut între timp. Mulțumesc Și mi se frumos, pare că Alexandra. are tot timpul lucruri de spus interesante, chiar și pentru mine. Este și colegul meu de scenă la Beach Please, asta când mai face vreun soundcheck sau ceva. Da? Mulțumesc Pentru că frumos. el s-a retras din industrie. Cum a fost zborul? Bun, scurt, dar Ți-a făcut la Cluj? da, foarte frumos. N-ai ce să zici de femeia asta, coaie, chiar n-ai ce să zici. Deci în avion A fost în topuri, ești nebun la capul internațional. Unul dintre cei mai mari artiști internaționali, nu de la Cluj și n-a putut veni mai repede la această filmare. Cred că este o ocazie bună să A cântat pe niște scene Ina mulțumim de... celor de la Tarom că nu au fost întârzieri. Grijă la scări. Păi asta zic că e Grijă la internațional. scări. Hai că simulezi! Hai că simulezi! Stai, te rog să-mi permiți. Opa! Pa! Pa, pa! Vă rog, poftiți. Mai mulțumesc frumos! Vezi că eu conduc mai agresiv așa. Nu cred. Da, da. Glumești? La întoarcere este preluat de la ușa avionului și adus până în zona publică unde își poate recupera bagajele. Transferul acesta se face cu limuzine de lux pe care le-au putut încerca și Shelly și Ina astăzi pe platforma aeroport.
Imagine sunt cu o fată de o săptămână și începe să fie distantă cu mine, dă-mi un sfat. Ce dracu, băi, Gugule, trăiți la familia ta și cu ea de 5 minute și deja s-a plictisit de tine, măi, Gugule, sau ce dracu se întâmplă acolo? Cum adică de o săptămână și deja e distant? Nici n-ai apucat să știi dracu ce e relația să trăiască familia ta, e în Guinness Records asta. Trebuie să vină ea de la Guinness Records să oficializeze cea mai... Nu se poate așa ceva, mă, să moară. Bună ziua! Salonul VIP face parte dintr-o serie de servicii VIP pe care noi le prestăm către clienți. Evident, sunt servicii contra cost care oferă mult confort pasagerului. Dar înainte să ne schimbăm în uniforme pentru a vedea ce înseamnă check-in-ul într-un aeroport, intrăm puțin în cockpitul unui avion ca să vedem cum... Cătălin Popescu, dacă nu-i dai sexuț, de-aia pleacă. Ce ai, bă, auzi ce cuvânt folosește ăsta? Ce e aia sex? Astea sunt legende, după vremea lui Poseidon, după vremea lui... Să scria în cărți în alea, cu cretă, cu pereți. Ce e aia sex? Treaba pe aici. Da, aparent este o diferență imensă între Airbus și Boeing. La Boeing este maneta aia clasică pe care o știm cu toții, însă la Airbus, o chestie care mie îmi pare super ciudată și riscantă, oricum e acest joystick care zici că e așa de jucărie. Să vă prezint un pic, am ce se află pe aici prin cockpit. În cazul în care vreodată vreți să furați un avion, e bine să știți. Deci, practic, ăsta e display-ul de altitudine. Aici este încă un display de altitudine în cazul în care pică ăsta moare ultimul. Deci aici, dacă vedeți numai cu maro, va fi ultimul lucru pe care vedeți pe ăsta. Dacă ăsta se întâmplă să pice. Mai e aici o chestie. Și aici este busola, în cazul în care iarăși toate sistemele digitale pică, dar dacă ești busolat... E obosit, de busolat, Te-ai pupit gură să fiu bine. Eu nu cred că vrei să o scoți, cum se bagă la loc, știi? Nu mai știm, dar hai să nu stricăm. Hai să o lăsăm așa. Nu e bine, dacă trebuie să o scoți pe asta, e clar că e cam... De aia din Dexa să nu fi fost aici. Ateist button-ul, apăsai pe toate butoanele. E cam nasol. Cred că asta e ceva cu viteza vântului sau habar nu am. De ce să vorbesc prostică, nu știu. Da, uite, știi ce Tu apasă pe butoanele alea că face rece. aici? Ce e aici? Ne dau informațiile ei. Vom Așa? ajunge la Barcelona, să zic, la ora 13 și 15. Aici, practic, aici introduci datele. Ok. Eu așa cred, știi, pe monitoarele Da, alea. și ai o tastatură întreagă, adică A, B, C, D, F, G, H, I. Ar fi tare să poți dai pe WhatsApp de aici mesaje. Ce faci, babe? Hey, baby, Ajung imediat. aterizez. Pam. Aici avem The Big Bad Boys, de aici evident se controlează Aoleu, se puterea... mișcă avionul. Nu Pe se bune? mișcă, nu Ba se da, mișcă. s-a mișcat. Nu s-a mișcat. Și de aici se pornesc motoarele. Master 1 și 2 pornesc motoarele. Însă chiar și dacă le-aș apăsa acum, motoarele nu ar porni pentru că trebuie să fie un întreg checklist de operațiuni înainte de a porni avionul. Deci e foarte, foarte important ca să știți. Avem un întreg alt set de butoane și aici sunt siguranțele. Siguranțele de la tot felul de chestii. Dacă se face un scurt pe undeva, o să sară o siguranță din aceasta. Și pe perete se află o lanternă în cazul în care ceva... Nu știm ce e așa, că n-am folosit o lanternă, dracu. Noi ne frecăm genunchii pula ta la țară iarna când e așa și face scântei și mergem cu genunchii iluminați pe în curte să vedem dacă e câinele bine, dacă e vaca, dar nu știm noi ce e la nasol și trebuie să vezi, se află o lanternă acolo pe care o poți folosi. Și așa arată interiorul cockpitului unui avion Airbus. De asemenea, dacă ai aterizat așa cu avionul și urmează să decolezi Foarte fomist, Viorele. și vrei să bagi pe o țigară, glumesc, nu ai voie, dar ca să deschizi geamul trebuie să apeși pe ăsta până în jos, tragi până în spate. Și acum geamul este deschis și poți să ieși pe geam să te uiți pe din afara avionului, ceea ce evident e binevenit. Încă puțin cea 6 minute. Dacă geamul pentru că te trage curentul, întâi trebuie să dai de acest buton în spate, te duci până în spate și ai tras de mâneri și ai închis geamul. Gata, eu nu vreau să mai zbor cu niciun alt pilot, trebuie să fii pilotul meu. Trebuie să fiu pilotul tău privat, cumpăr un personal, avion nu? și dacă vrei să fii pilotul meu, că știi multe. Știi multe. Ceea ce nu găsesc aici, nu găsesc avariile. Deci dacă vreau să dau avarii la cineva când sunt în aer și trec pe lângă un avion, un alt corect și vreau să-l salut sau vreau să mă bag în față și mă las să depășesc, nu știu de unde dai avarii. Ceea ce, da, mi se pare, vomităm. mi se pare că e un feature lipsă pe avioane care trebuie implementat. De asemenea, flash-uri. Nu știu cum pot să dau flash-uri dacă merg și văd că e un alt... Doar imaginați-vă. Băi, fiți atenți, atâta vreau să vă zic. avion în față. 5 minute, guys! Mea și vreau să-i dea să mă lase că mă grăbesc. Nu știu cum pot să dau flash-uri. Și tu ce ai găsit acolo, Ina? Loudspeaker. Loudspeaker. Asta dacă vrei să vorbești pe... stai cu căștile, cred. Fii atentă ce-am găsit. Opa! Pentru o artistă ca tine, Doamnelor și cred că e microfon, suntem nu? la bordul Da, merge, da? destinația noastră. Destination Unknown.
Crezi că nu s-ar bucura românii dacă ai putea să dai dedicații cu pilotul? Să audă tot avionul? Ar fi șmecher. Nu, dar unde e asta cu scaunele astea roșii în aeroport? Șmecher să dai o dedicație să audă tot avionul. Zburam într-o vacanță cu mai mulți prieteni și aveam un amic de pe zbor, foarte panicat, cu multă frică de avioane, și când începeau turbulențele, el dădea șpagă la stewardeze și spunea pentru pilot, dom'le, ca și cum pilotul, că veneau 3, 4, 5 milioane, zicea gata, păi țin mai bine de asta. O țin mai cu simț de răspundere, manșa, acum că mi-a intrat... Mi-a făcut ăsta cinste. A, ăsta e? Ăsta e doar de cântat, mă! Doamnelor și domnilor, S-a auzit! Doamnelor și domnilor, ne îndreptăm spre Costinești, zborul BP 2024 urmează să decoleze. Temperatura este una minunată, nu există turbulențe, de asemenea o avem aici pe Ina care va cânta live tot drumul. Am ajuns la un alt job foarte, foarte interesant în aeroport, dragi prieteni, la componenta aceasta de check-in, unde oamenii vin ca să-și facă check-in-uri în Lăsăm clipul așa ca parcursurile mai sunt 3 minute. de cară pe această bandă. Te pup, Daniel. Oare cântarul cum merge? Își pui bagajul, presupun și ia. Stați așa ca și un iaur, mâncați așa, că mi-e foame și 2 felii de pâine, ca așa să mănâncați. Pe foamete. Gata! Te-a luat? M-a luat! Stai că scrie și aici. 51. Îmbrăcată. 51, mamă, să văd acum dacă toată sala asta pe care o fac cu Andu Preda are vreun efect sau nu. Ia să vedem despre ce vorbim aici. 85. Și că nu te primesc. De dimineață aveam cât aveam? Un 83, ceva de dimineață, că m-am și cântărit. La oversize, uite acolo e ușa. Acolo cu bagajele, cu sculele de scenă. Mulțumesc, Ina. Ești foarte drăguță. Bun, vreau să vă prezentăm un pic înainte despre ce e vorba pe partea tehnică a lucrurilor. Și o să și deschidem imediat casa, stimați clienți, pentru dumneavoastră, să începem să preluăm pasageri. Deja au venit oameni. Deja avem ceva oameni care așteaptă îmbarcare, așa că mă grăbesc un pic. Ăsta este softul, nu? Pe care Da. se fac check-in-urile. Avem un telefon fix, nu-i așa? Asta e o chestie care scanează, nu știu ce. Adi și Paula vă pup. De aici Oare se printează. cumva tagurile de pe bagaje le pui și după aia le scanezi ca să-ți intre în sistem? Păi mă gândesc că dacă le printează, deja are în sistem. Așa este. Și este tot acest ăsta de comandă foarte interesant. Butonul albastru pornește banda. Să nu apeși pe cer verde, că dacă apeși pe cer verde e groasă. Cam aceasta este toată tehnica. Bun, acum că suntem pregătiți, hai să vedem că deja s-a strâns ceva lume. Poftiți! Un document de identitate, vă rog, pașaport sau ID? Le-am pe ambele. Pașaportul prima dată. Așa, să ne uităm cum vă numiți. Mocioiu Andrei Florin. Stați un pic că nu văd rezervarea. Călătoriți cu Tarom, da? Da. În ce destinație? Mă duc în Paris. În Paris. Da. Nu vă găsesc. Cu ce scop te duci? Vizitezi? Cu dalea? Cu nebunii? Păi da. În momentul că trebuie să dau un telefon. Cine? Onia hadana? Onia te da. Aștemas. Tingi. Ce e asta, bă? Cine te mână hina? E nevoie și de un pic de nebunie, pentru că altfel provocările de zi cu zi îți pot crea probleme serioase. Au fost inversate numele pe rezervare și oarecum nu... Da, rezolv imediat. E tot ok? Da. Dumneavoastră călătoriți împreună? Da, păi pot să vă fac mai bine check-in-ul împreună. Aveți bagaje pus la cale? L-avem aici. Îl avem amândoi. Da. Excursie scurtă. Da. De ziua îndrăgostiților. Ne-a strins. Paris, da. Biletul dumneavoastră este în regulă. Ce frumos Paris. Bună! Păi dacă te primești așa cineva cu posibilitate, te duci de drag. Dar hai că e așa dacă e la aeroport. N-au niciun chef. Cenean Deana. Da. Ești naționalitate română? Da. Știu, nici eu n-am mai auzit de numele ăsta. Ok. Bună ziua. Nu aveți bagaj acasă? Nu. Ok. Poarta 7 era dumneavoastră. Perfect. Zbor plăcut. Mulțumesc, o zi frumoasă. Bună ziua, unde zburați? La Paris. La Paris? Ce drăguț. Mi-am luat bilet la Beach Please și numai de Paris am mai avut bani. Trebuie să le facem mai scumpe, înseamnă. Înainte de 12 februarie ca să pot să primesc și un bilet la Buzz House the Movie. Auzi ce-mi place. Aia vreau să aud. Ce aud, îmi place ce aud și deci vin și la Buzz House the Movie și la Beach Please și zbor și la Paris. Poftiți, la D4, zbor plăcut. Și ne vedem la Beach Please. Da, luați-vă bilet la Beach Please, asta e practic mesaj. Dacă tot am ajuns aici, n-aveam cum să o ratăm. Că se scumpesc, nu de alta. Ina va fi, nu am anunțat încă, dar va fi acolo, deci. Da? Da.
Nici pe tine nu te-am amuzat, nu? Ești disponibil? Hai să o confirmăm acum pe cameră, da? Da, Bine. da. Suntem poate bine acum, mă duc la Grammys. Da. Și eu zic, nu pot, că mă la beach, please. Am mâncat uneori, David. L-am terminat, gata. Iar acum, doamnelor și domnilor, ne îndreptăm către poliția de frontieră, cei care îți verifică pașaportul atunci când intri sau ieși din țară ca să se asigure că totul e în regulă. Și acum intrăm în zona legală a lucrurilor. Ne aflăm aici cu domnul care este șeful de punct al poliției de frontieră de pe aeroport, poliția de frontieră care se ocupă de controlul pașapoartelor. Cei care, în cazul în care cineva vine cu un act fals, intervin, iau măsuri și nu lasă acel om să avanseze. Noi o să facem o simulare acum să vedem cum ne-am descurcat la controlul de pașapoarte, ce ar trebui să știm înainte de a intra în misiune. Mulțumim pentru sprijin. La unitatea de control în care o să fiți dumneavoastră prezenți, o să trebuiască să acordați o atenție sporită asupra identificării persoanei, să comparați diferențe ale fizionomiei persoanei cu cea din documentul prezentat la control, totodată mare importanță pe elementele de siguranță din pașaport. Acest lucru, evident, nu vă sunt, adică e ceva nou pentru dumneavoastră, nu aveți cunoștință despre ele, dar o să fie în tonetă cu dumneavoastră un coleg care o să vă sprijine în această activitate. Deci sunt anumite elemente pe actul de identitate care, uitându-ne la ele, putem să ne dăm seama dacă actul este un act contrafăcut sau original. Aici domnul Răducă este criminalist al poliției de frontieră și are acest dispozitiv. Este practic o lupă sau face este mai mult de o lupă care este de la firma care a făcut mai multe elemente de siguranță, Regula. Deci e totuși mai profi. Este un pic performantă, nu este... Nu e una de o iau de la magazin oricum oriunde. Și o folosim pentru a observa mai multe elemente de siguranță de la toate pașapoartele care ne trec prin mână. Prima dată punem lupa pe desenul de fond, care este desenul de pe fila informatizată. Acele puncte? Sunt puncte, linii, desene. Dacă te uiți fără lupă, o să nu-ți dai seama, toate desenele astea. Toate desenele astea în sine. O singură dată în viața mea m-a luat și parfum la mine să mor aia de la de sub braț, nu parfum, de la de sub braț și mi-l aruncat la gunoi. Imaginați-vă că avași gura voastră. O singură dată mi-a luat și amenă spisi de la de sub braț, aftershave de la de sub braț, cei de sub braț. Și mi l-a aruncat la gunoi, că avași gura voastră. Nu vreți să știți, mi s-a frajurat inima în 450 de bucăți. M-a norocit. Vreau să-i băi tată să strească fac după ce că mă spălată la urmă, mi-a rău și eu la mă să strească. E desenul de fond. A doua chestie, după aceea la ce ne mai uităm? Fotografia să fie persoanei, să nu fie modificată. Deodorant se chemă. Măi, năspistic de la de sub braț, ce dacă s-au făcut modificări fizice la hârtie, efectiv. Fizice sau chimice. Ca să modifice fotografia asta, trebuie să modifice și fotografia a doua. Am înțeles. Aici se vede mult mai ușor când e modificată, că foaia asta e mult mai maleabilă, e mult mai moale. Asta e un policarbonat. Dar de ce fac asta din policarbonat? E tot o funcție de securitate? Da, este Ba da, pe făpăritul să fac pontaj săptămâna asta, dar nu știu când, zilele astea. de securitate și este mult mai bine securizat și ea în sine are un element de siguranță perforat. Dacă vezi a doua fotografie aici. Toate pașapoartele noastre au așa ceva. Wow, deci dacă n-are de asta fake total. Mai e unul ușor aici care e o imagine laser multiplă. Bine că le spuneți pe vlog, să știe toată lumea, să falsifice ce mâncare. Se schimbă în funcție de un... Ce chestie? Se schimbă intermitent fotografia. Imagine dacă mi-au hus să-ți răspund în privat, da frate meu și Cosmin șeful, dacă ți-ai hus să dormi și cu nevastă mea în pat. Sâmbătă, duminică plec de acasă și te răspătezi doar cu nevastă mea în pat. Ți-ai husă că vrei tu, că-ți plac husă, dacă nu-ți plac, nu ți-ai. Cu data de... Pe scurt. Și toate astea ne fac să vedem dacă un pașaport este real sau fals. Acum domnul v-a spus informații cunoscute public, sigur mai sunt și niște secrete ale meseriei, de să nu credeți. Te duc la mamaia la mormânt, deschidem coșugul. Dacă bifați toate lucrurile astea, puteți să treceți frontiera fraudulos. Corect? Corect. Dar dacă persoana are un act valid, dar se comportă suspect, care sunt niște semne uzuale atunci când vedem o persoană, nu știu, că e suspectă? Dacă persoana este agitată, prezintă un anumit comportament deviant, orice lucru pe care îl constatăm și ne-ar putea trezi suspiciuni, putem să facem verificări suplimentare. Cum am fost eu cu oasă, nici n-am călcat în aeroport și nu eram beți. Nici n-am călcat în aeroport și nu eram beți. Linia a doua de control, cum este numită la noi. Ce înseamnă linia a doua de control? Asta este prima, da? Deci asta este linia întâi, cum ar veni. Ce înseamnă linia a doua? Control corporal, interviuri, control al bagajelor. E o întrebare poate mai ciudată, dar chiar mi se pare interesant. Controlul corporal te controlează peste tot, peste tot, peste tot. Mă gândesc că sunt mulți traficanți care poate ascund droguri. Evident. Avem și aparatură în ideea în care putem face o scanare a apărut Husi, nu vezi mesajul la împin. Te pupe doar. Întregului organism. Intern? Da. Adică dacă cineva a înghițit o substanță, vă dați seama că are substanța în... Evident, da. Și am avut și cazuri. Da, dar nu mai recuperați, e pe bază de poză atunci ar incriminați pe domnul. Sau cum? La spital va fi recuperată această substanță. Ice Spice la Beach, please? Eu nu mai pot da Ice Spice aia. Mor, de-abia aștept, Doamne, am ascultat Ice Spice
Prima dată, ascultă-mă, când am ascultat Ice Spice, plângea la mamaia la mormânt, exact după ce am îngropat-o, și când am ascultat Ice Spice, s-a ridicat mamaia de mormânt și am început să dansez hora cu ea. Îmi place Ice Spice, dar nu mai pot, deci e artista mea preferată, Ice Spice aia, deci eu nu mai pot. Deci crede-mă de suflet. Deci Ice Spice aia, deci nu mai pot, deci e artista mea preferată. Nu mai pot de Ice Spice. O va elimina, am înțeles. Deci nu există să fentezi treaba asta. Chiar și dacă ai înghițit-o, ai mâncat-o, nu ai ce să faci. Prin ce facem noi acum, nu doar purtăm o uniformă fără să o merităm, cumva mi se pare tocmai că încercăm să promovăm cât mai mult meseria de polițist, mai ales de polițist de frontieră, și chiar mi se pare o meserie vitală pentru societate, pentru că controlezi efectiv cine intră în țara ta și cine iese. Sunt oameni răi care n-ar trebui să intre în țară și care sunt opriți. Mai sunt și oameni care n-ar trebui să iasă din țară și iarăși sunt opriți. Ce se află aici? Aceasta este o unitate de control a Poliției de Frontieră. Este dotată cu toată aparatura necesară unui control de frontieră. Să vă trăiască familia mea, sincer, dar sincer vă întreb, care de aici, lasă că ați văzut-o pe YouTube acolo, care de aici dintre voi ascultați în fiecare zi, să vă puneți voi pe telefon muzică în căști sau pe YouTube acasă, Ice Spice? Real vorbind. Care dintre voi de aici ați ascultat voi Ice Spice? Să stați voi să ascultați ca artistul vostru preferat. Păi și atunci? Respectiv calculatoare cu accesul la bazele de date ale noastre, cititoare de documente. Acestea sunt cititoare de documente. Cititoare de documente și un mini-kit de verificare a autenticității documentului. Asta mi se pare wow, asta nu știam că aveți aici. Se poate ridica capacul sau cum se procedează? Are diferite intensități ale luminii, și practic pune o lumină, de la lumină UV. Wow, ce chestie! Arată mai bine pașaportul așa, să știți, în lumina asta. În funcție de lumina utilizată, se văd alte elemente de siguranță. Și dacă prezintă urme de fals, este chemat criminalistul. Aici aveți un telefon fix, este folosit pentru a suna colegii, pentru a chema criminalistul. Exact, este un telefon pe care ține legătura între linia 1, linia 2, unde se fac verificări suplimentare. Când îi sună pe băieții aia grei să moară, când a venit băieții aia grei, s-a terminat. Criminalistică și celelalte compartimente aflate în cu acaurile. Ce ar trebui să fac eu ca polițist de frontieră în momentul în care un domn, în loc să vină la mine, trece pe lângă, pur și simplu? Mă ridic și opresc, nu? Evident. Adică nu există altcineva care să oprească acolo, trebuie să mă ridic eu să acționez. Este o trecere frauduloasă a frontierei. Păi asta spun, și trebuie să mă ridic imediat să acționez? Evident. Și dacă când mă ridic să acționez după o oră mai trec încă 7... Nu sunteți singur în primul rând. Da, mai sunt și colegii și țip, fac... Există o alarmă, ceva aici, se declanșează ceva? Un buton de panică, ceva? Nu suntem cu butoane de panică. Nu ne panicăm, noi suntem polițiști. Exact. Nu avem nevoie de buton de panică. Facem o simulare să vedem cum ne-am descurcat. Perfect. S-ar putea să fie o meserie ușor pe cale de dispariție ce ați făcut voi astăzi, pentru că noi vom intra în Schengen la finalul lui martie. Mă uit după Schengen. Ce am înțeles. Și controalele vor fi mai puțin draconice. Ce părere aveți de acest lucru? Foarte bine că intrăm în Schengen, dar în mod cert meseria nu dispare. Cred că din contră e nevoie de și mai multă prudență, mai ales că nu mai... Ar fi bine să intrăm în Schengen. Există aceste granițe, cu siguranță vor fi unii care vor încerca să exploateze treaba asta, dar e o chestie de bun augur, evident. Ia mă, ia. Bună ziua! Puteți să păstrați aici. Am făcut alea, mă, cum ar fi roleplay. Ia. Am nevoie de pașaport. Priviți-mă. Bine ați revenit. Bună ziua! De unde călătoriți? Păi uite-te la ala cum face, ești nebun la cap. Când vreodată vine un infractor sau ceva, unul care face așa de gură, să vă trăiască familia. Am, mă, sincer. Domnișoara Rusu Elena? Bine ați revenit. O zi bună! Am. Bună ziua! Păstrați ID-ul. Cu ce curs ați venit? Veniți din Lisabona? Da. Manda Ionuț Valentin. Se pare ceva în neregulă la el? Da, hai să verificăm aici. O să vă rog să vă uitați la mine. La mine. Documentul prezintă urme de falsificare și o să imunez formularul pentru verificări suplimentare în linia a doua de control. Acesta este un formular de verificare suplimentară.
Ce formular? Vă simțiți bine? Da, mă simt bine. Ați ridicat puțin tonul. Trebuie să sunăm la colegi. Nu înțeleg, la cealaltă persoană n-ați făcut nimic, m-ați văzut pe mine. Păstrați-vă calmul, vă rog frumos, și nu ridicați tonul. Radu, vino că avem o suspiciune la un document. La un punct de frontieră. Am avut o problemă, am avut o situație specială. Era foarte recalcitrant și prezenta pașaport fals. Eu nu mai pot să mă duc în vacanță, că fac cumva la față. Ce s-a întâmplat? Dar de ce aveți comportamentul acesta? De ce aveți comportamentul acesta, am întrebat. Pentru că nu înțeleg ce ați văzut suspect, de ce nu spuneți? Mi-a plăcut foarte mult și de domnișoara ofițer. Controlul ăsta aici la frontieră mi-a plăcut cel mai mult. Îți place autoritatea în general? Ai vrea să fii de partea legii? Păi sunt de partea legii. Am auzit o informație că tu ai vrut să dai la poliție când erai mică? Da. M-am apucat de muzică între timp și tot cumva legată de aeroport și de tot ce se întâmplă aici, dar mai trecătoare. Mai bine citiți formularul, dar vă calmați puțin. Și o să vă dați seama imediat. Ce scrie formularul? Trebuie vin verificat, haideți, doamnă, vă rog eu. Să vină Radu. Hai, cine trebuie să vină? Hai, să vină. Dar să și vină dacă vine. Călătoriți împreună, nu vă supărați? Da, călătorim. Da, sunt împreună. E problemă dacă călătorim împreună? Nu mai ridicați tonul, am spus. Noi nu ridicăm tonul la dumneavoastră. Calmați-vă. Calmați-vă, am spus. Bună ziua! Ma. Guardianii Galaxiei sau mă rog. Ia mă, i-a terminat. Băi, tăceți mă, băi, terminați-vă cu asta. Băi, gata mă, ia gata. Terminați-vă, ia mă, dați-vă așa. Bună ziua! A fost nevoie să intervenim în foc. Ia uite-l ea. Ia uite-l Păi ea. să vă dați seama că nu puteam lăsa un infractor în țară. Avem aici un cetățean. Este recalcitrant și avem și suspiciune la document. Dați-mi documentul. O să vă rog să veniți cu noi. O să facem o verificare în cazul în care documentul este falsificat. Sunteți împreună cu domnul? Haideți și dumneavoastră. Haideți, vă rog. Vă rog să vă calmați. Haideți cu noi, vă rog. Mergeți și luați un loc, vă rog, pe acele scaune. Haideți. Ia-mă mâna după. Hai. Dacă totul este în regulă, nu va dura foarte mult. Luați un loc acolo, vă rog. Îmi place autoritatea, îmi plac uniformele, îmi place de minune să port această uniformă pe care nu merit, nu am obținut-o. Unii oameni fac multă școală pentru uniforma asta. Unde vreați să plecați în vacanța asta împreună, doi băieți? La sală, domnule. La sală. Vreau să mă duc la sală. Unde? Auzi, unde? În Cluj. Sau la Târgoviște. Depinde. Unde voiam... L-a prins cu salată de băf 3 bani. Exact. Recalcitrant. Este falsificat documentul. O să facem un control corporal. Bună ziua! Asta, nu, stați puțin, ce control? Ce control? Un control corporal. Hai, ce e greu cu băieții, ia. Pentru că aveți un document fals. E fals O, pișton. documentul. Da, este fals E fals document. documentul meu, și altul e Deci vă fals, rog cred că. frumos să vă calmați în primul și în primul rând, vă luați Dar bagajele dumneavoastră și cine ne sunteți? urmați. De unde sunteți? De la poliția de frontieră, poliția- agent principal, da. Vă rog frumos să vă luați bagajele. Deci să mergeți cu noi. O să facem un control al bagajelor de asemenea. Nu fac nimic, Vă rog nu să înțelegi că nu veniți fac nimic. Vă rugăm să vă calmați. Ce să mă calmez, domnule, dacă ți-a zis că nu vin nicăieri, nu vin nicăieri! Calmați, vă rog frumos. Aproape zilnic se întâmplă cazuri de genul. Pasageri recalcitranți, pasageri sub influența băuturilor alcoolice, pasagerii care sunt refuzați la îmbarcări de asemenea, au momente în care încep să facă scandaluri și să nu aibă un comportament civilizat și în anumite momente trebuie să recurgem la asemenea procedee, să le zicem. Haideți, Mi-a venit și cu haideți, pazărică după. haideți. La control, vă rog. Tragi mai tare, el o să tragă și mai tare. Chei! Ce înseamnă asta? Înseamnă că aveți ceva suspect în bagaj. Da, aveți salată de băf. Haideți, vă rog, porniți cu noi, haideți. Vă informăm că urmează să vă facem un control asupra bagajelor. Aveți ceva de declarat? Ce să declar? Că sunt curat. Ceva nelegal în legătură cu bagajul dumneavoastră? Absolut nimic. Ok, vă rog să puneți bagajul pe masă. Mulțumesc. Luați unul. Sunteți student în străinătate? Se poate zice și așa, se poate zice și așa. Urât hanul mă. Aveți un sutien, vă place rozul? Hai să râdem de om care gine cu mastie. A fost o întrebare. Dar ce ești, mă, ești afacerist? Ce ești tu? Hai să ne dăm peste picior acum, că nu am ușa de sens. O să aflați voi după cine sunt eu. S-a spus. Nu. Am făcut-o, mă. Se taie maioneza. Se taie maioneza la ea în 2-3 zile. Ce mai mănânc eu? Acreală. Se spune că fiecare om are un drog al lui. Iesus spune că
cel mai tare drog este sexul. Eu am descoperit combinația asta de maioneză cu legume și pui și simt că nu pot fără ea. Dacă mă duc la un club ceva, trebuie neapărat să mă duc cu băieții în baie să bag 2 linguri de salată de băf. Ce mi-amintesc din partea mamei este salata de băf. Eu nu comunic cu ea, nu există o pensie alimentară. Ea, având IQ-ul redus, ea, prin pensie alimentară, crede că alimentară salata beof. Mie îmi place salata beof. Îi place și lui salata beof. Îi place și lui foarte mult. Ăla îl folosesc la altele, o să ziceți, da, ce copilăros ești, ăla îl folosesc la absolut altceva. Nu este problema mea la ce le te rog eu, nu... Nu mai merge, e șampun în el, nu mai merge, dar lăsați-l așa. Eu nu știu schema, când pui apă în șampun să-ți mai ajungă 3-4 zile. Mă uitam, domnule, să nu fie ceva suspect. Este suspectă, nici măcar nu face... E suspectă? Păi nu mai are glas și s-au ars curzile vocale. Cât a cântat asta la viața ei, are mai multe show-uri la Sala Palatului decât Horia Brenciu, toți ăștia. În fine, nu mai stau eu să vă explic. Se pare că nu este nimic în acest bagaj. Bun, atunci putem să plecăm, nu? Dacă putem să plecăm, nu? Nu aveți și bagajul dumneavoastră. Păi dacă nu e nimic ăsta, ce rost mai are să mai verificați pe meu dacă noi suntem amândoi? Și timpul meu pierdut? Puteți să vă luați bagajul. Și îl urmați pe colegul, vă rog. Asta că mi-ai pierdut timpul. Nu, mulțumesc, și al dumneavoastră. Nu, luați-l, ia vedeți, ce vreți să spui? Dar vezi că băiatul ăla, oricât de regizat e, nu joacă rău. Adică, nu știu cine e, că nu l-am mai văzut până acum, dar nu joacă rău deloc. Te pup, nu-l, mersi mult de membru. Declarat în legătură cu... Nu joacă, nu știu. Dacă v-am zis că nu e nimic în el, ce să fie? E funny. În această trusă? Nu e nimic în asta, e ce mi-au eu pentru energie, pentru de pe TikTok? Energie ATP, dacă știți ce e aia, dar nu cred că știți ce e aia. Sunteți convins de acest lucru? Da, totuși e o cantitate destul de mare. Ce nu înțelegeți dumneavoastră? Urmează să facem câteva teste în vederea stabilirii a ceea ce se află în această pungă. Bine, are ce să să facă, n-au zis că n-are nicio treabă. Bă, uicat! Bă, ce aveți cu el, ce aveți cu el, ce aveți cu el? Ia-te-l, bă, și Elisa, mă. Ce aveți cu el, ce aveți cu el? Ești ok, bă, mai ușor cu genunchiul ăla, te rog eu. Îmi place adrenalina, îmi place sentimentul de adrenalină, îmi place să intervin în forță când este nevoie, îmi place să ajut oameni la nevoie, îmi place când simt că am făcut ceva corect, n-am ajutat pe cineva, n-am luat decizia cea bună. Și ok, am văzut, mă, dar... Zi-mi de doare, zi-mi de doare. Ia, că poate e ultima oară când mănânci, ia. Rețeta secretă a mamei mele nu o să se dezvăluie niciodată. Atât am spus. Ceva în maioneza aia mă face un să... Zic că asta e imunitate, îți dă imunitate. A nebunit ăla cu salata de băf, a umplut tot aeroportul de salată de băf. Bă, cuei, e plin aeroportul de salată de băf. Bă, ușor cu el! Îi te alunecă lumea și sparge lumea gura, dacă vrei dă cu... Să spele pe jos pe acolo, îți rup gura, te duci dracu, pleci în Spania la Mătamarea să o vezi, te alunești pe la salata aia de bă, pe Grecia aia, îți rup gura. Poliția de frontieră este serviciul pe care l-am dorit încă din liceu. Am ales să urmez această cale în privința oportunităților care ni se oferă. De asemenea, ținând cont că aeroportul Otopeni este principala poartă de intrare în țară, să zicem așa, întâlnim aproximativ în fiecare tură tot felul de provocări. Cum vi s-au părut actorii? Actorii destul de buni. Se întâmplă astfel de... Destul de buni, da, aproape zilnic. Mi se pare o meserie foarte complicată, pentru că trebuie să știi cum să vorbești cu oamenii. Întâlnești oameni care știu să comunice, oameni care nu știu să comunice, oameni foarte timizi care ar putea părea dubioși, dar nu se pot exprima și atunci mi se pare că energia unui ofițer de frontieră trebuie să fie mereu acolo sus și cu toții știm că asta e mult prea greu de păstrat pe toată durata zilei. Trebuie să-i dai un vibe check omului, să vezi cum e ca vibe așa, știi, cum îl simți. Avem aici un aparat de testat droguri, un aparat care a intrat în dotarea Poliției de Frontieră de cât? Aproximativ o lună. El e nou. E încă în garanție. Încă în garanție. Cred că e singur. Ar putea să joace băiatul la într-un film lejer la cum joacă. Singurul la nivelul Poliției de Frontieră. Cred că nici la nivelul Poliției, nu știu dacă sunt, cred că sunt câteva la nivel național. Ce droguri știe? Știe absolut orice fel de drog, mai puțin cred că cele de natură vegetală. Okay. Orice fel de substanță, în memoria lui sunt inserate aproximativ 4500 de substanțe. Există atâtea droguri? Există. Încercăm să testăm acum. Avem aici o pastilă, da? O pastilă, da. Care ar putea fi drog. Și dăm scan direct, 13, 12 și trebuie să o ținem acolo. Păi și cum face? Cum își dai seama? Că practic doar a spus acolo și este în ambalaje, un fascicul lasă, trece prin aia și zice, se uită ce e în substanță. Ia să vedem.
Scan in progress, ok. Practic el spune compoziția și... Uite, s-a aprins ceva roșu. Și este acet, nu știu ce este. E cet, mă, ăla de căldură la București, pula mea. Hai mă, Shelly. A citit Shea direct, dar a dat-o direct cet. E cet. Și este distribuția cet. Acet, nu știu ce este. E cet. Aspirină, practic. Aspirină și e cetul, unde lucrați. De ce îmi zice și ce și dacă nu e drog? Și procentual, da. Și stabilește și procentul de substanță din... Wow! Deci asta e o aspirină, e pentru consum. Trec cu ea, practic. Absolut. Cu asta, da, puteți să treceți. Și acolo, practic, îți spunea și exact orice era. Cocaină, era cocaină, spunea și procentul de cocaină, puritatea. Adică știai și exact ce ai luat exact. Asta e un test preliminar. El nu poate reprezenta probă în instanță. Probele sunt ridicate de noi. Se duc la laborator. Și merg la un laborator și acolo sunt analizate de specialiști. Da, am înțeles. Foarte tare că aveți așa ceva în dotare. Fraților, ăsta a fost... Mi-am și ele picioarele bine că a intervenit. Nu cred că voi sunteți amândoi băieții de acolo. Și episodul nostru la muncă pe aeroport. Îi mulțumesc foarte mult Ine, invitata mea specială. Vă mulțumesc vouă că ați urmărit. Nu uitați să vă abonați la acest canal dacă v-a plăcut episodul, fiindcă mai mult de jumătate dintre cei care mă urmăriți nu sunteți și abonați. Nu uitați să vă luați de asemenea bilete la Bișpri și ca întotdeauna. Dar deoarece acest episod e... Întârziem? Hai! V-am pupat! Pa!